Mă numesc Sfânză Liviana și sunt co-donator al Serviciului de Animare al Timpului Liber în cadrul Centrului Municipal Tineret Chișinău. Am aplicat la cursul de lungă durată în formare de formatori, fiindcă am văzut acest curs ca fiind o provocare pentru mine, fiindcă pentru mine a fi un formator a însemnat ceva extrem de mare și impunător în comparație cu ceea ce fac eu și am considerat acest curs o provocare enormă pentru mine. Am aplicat și pe parcurs am avut aceste sentimente că nu ar trebui să fiu aici, dar faptul că le-am depășit pentru mine a fost, cred că, una dintre cele mai mari realizări, faptul că mi-am demonstrat mie că pot să cresc și să îmi asigur mie propriul proces de formare. Acest curs a reprezentat pentru mine începutul procesului de lucru asupra mea, fiindcă până atunci nu aveam aceste concepții legătură cu cine sunt eu și ce ar trebui să fac. Chiar datorită acestui curs am ajuns să-mi pun foarte multe întrebări care mi-au deschis așa o grămadă de ferestre și m-au luminat așa cumva. A fost o experiență extraordinară în care emoțiile au oscilat pe tot parcursul cursului și am cunoscut niște oameni extraordinari care mi-au oferit lecții de viață și m-au ajutat să cresc și m-au ajutat de fapt să îmi demonstrez mie că pot mai mult decât aveam impresia până atunci. Un moment extraordinar a fost în prima săptămână, atunci când am trecut toți pe funie, atunci când am văzut ultima persoană cu coborâ de pe funie, deci pentru mine a fost extraordinar. Zic, wow, noi am trecut pentru astfel de experiență împreună. Și ăsta a fost un moment foarte emoționant pentru mine, fiindcă atunci am simțit atitudinea asta de foarte mare încredere față de grup, fiindcă până atunci nu era. Deja este o problemă de-a mea faptul că eu nu prea am încredere în oameni și atunci am simțit o încredere enormă față de grup și pentru mine asta a fost un moment foarte, foarte puternic. Momente puternice au fost de fapt tot parcursul instruirii și același hiking. Toate experiențele pe care am trecut împreună au fost extraordinare și atunci când am simțit anume chestia asta de grup și nu numai de grup, dar de echipă, pentru mine au fost niște momente foarte emoționante. Toate stormingurile prin care am trecut împreună și prin care am trecut cu succes pentru mine au fost extraordinare și am ajuns să țin la oamenii ăștia foarte, foarte mult. Când am început să fac curs, a fost ceva de genul tax. Eu am vrut să fac drept până acum, dar eu vreau să fac și formare. Cum să aleg dintre aceste două domenii? Și după ce am făcut săptămâna de instruire pe drepturile omului, pentru mine a fost așa o revelație. Zic, wow, eu pot să fac instruire în drepturile omului. Asta a fost așa de super și am ajuns la concluzia că o să fac instruire în domeniul drepturilor omului. Asta e ceea ce mă pasionează, ceea ce vreau eu să fac. Și cumva acea portiță care ajunge să îmbine absolut toate lucrurile care îmi plac într-un tot întreg minunat, și anume instruirile în drepturile omului. Eu recomand 100% cursul de lungă durată în formare de formatori. Oricine dorește, în primul rând, să descopere pe sine și să înțeleagă ceea ce vrea să ofere oamenilor, trebuie neapărat să plece la acest curs și să participe.